Alina, când am vorbit prima dată despre alegerile românești de anul acesta, prin februarie, am spus că 2024 este în România an super, mega, hiper, iota electoral, pentru că vor avea loc tocmai patru feluri de alegeri, și alegeri locale, și alegeri parlamentare, și alegeri europarlamentare, și alegeri prezidențiale. Cam așa, da. Într-o democrație, alegerile sunt poate elementul cel mai excitant, interesant și plin de intrigă pentru întreaga societate, dar când are loc o asemenea coincidență, iar în România aceasta se întâmplă o dată la 20 de ani, când se suprapun calendarele electorale și pică toate alegerile deodată, atunci ne-am putea imagina că și societatea și clasa politică ajung pur și simplu într-o stare febrilă. Și te întreb, chiar așa este în realitate? S-a încins atmosfera, având în vedere că în mai puțin de două săptămâni, pe 9 iunie, vor avea loc în aceeași zi alegerile locale și alegerile europarlamentare. Sau, dimpotrivă, este liniște și pace? Să știi că în România este destul de multă pace, având în vedere că suntem în campanie electorală, poate mai multă decât ne-am fi așteptat. Dar să știi că liniștea și pacea sunt acum pentru că nu au fost în pre-campanie, când au avut loc confruntările adevărate, dar bănuiesc că vom intra în detaliile acestea pe măsură ce discutăm. Te ocupi de alegeri ca jurnalistă tot anul, Alina, iar când am vorbit în februarie, ai spus că ai vrea să fii la fel de energică tot pe teren și să te ocupi de alegeri și data viitoare, când o să aibă loc această coincidență cu patru tipuri de alegeri într-un an. Din februarie până acum au trecut aproape patru luni. Ești la fel de convinsă? Cu siguranță, Sandu, sunt la fel de convinsă că vreau să fiu în mijlocul acestor alegeri și peste 20 de ani, tot ca jurnalist. Nu le-am ratat absolut deloc. Am prins toate alegerile din 2004 încoace și sper să ajung să mai am puterea să fiu și peste 20 de ani tot jurnalist și să conspectez ce se întâmplă în campanii electorale și în alegerile care sunt cruciale pentru țara aceasta. Alina Manolache, corespondentă specială Europa Liberă România, bine ai revenit în Reporterii. Bine te-am găsit, Sandu! Este un podcast în care repovestim prin viu grai, pentru cei care preferă să ne asculte, nu să ne citească sau privească, repovestim proiecte la care jurnaliștii Europei Libere lucrează pentru alte platforme, de la website-ul nostru la canalul de YouTube, dar iată, chiar și în alte redacții, nu numai în redacția Europa Liberă Moldova. Eu sunt Alexandru Ieftode, să începem! Alina, alegerile locale din România și cele europarlamentare au fost comasate, vor avea loc, cum ziceam, în aceeași zi, pe 9 iunie. Iar la europarlamentarele românești vor putea participa și românii din țară, dar și cei din afara ei, inclusiv moldovenii cu cetățenie dublă și română, care locuiesc în Republica Moldova sau oriunde în lume. Vor urma în toamnă alegerile prezidențiale românești și cele parlamentare. În acest episod ne concentrăm pe alegerile din 9 iunie și o spunem din capul locului, localele românești și europarlamentarele nu trebuia să aibă loc neapărat în aceeași zi. De ce au fost comasate? Care sunt rațiunile, să le spunem, logistice și calculele politice? Mai degrabă vorbim aici despre calcule politice, Sandu. PSD și PNL au ajuns la concluzia că sunt avantajate de această comasare. Vorbim mai ales de liberali, care riscă să obțină un scor mai slab dacă alegerile ar fi fost separat. Practic, aceste alegeri locale atrag mult mai multă atenție și mult mai mult interes și reușesc de obicei să scoată mai mulți oameni la vot, ceea ce se răsfrânge în sens pozitiv pentru cele două partide și asupra prezenței la vot pentru europarlamentare. Pe scurt, cele două partide și-au făcut calculul că, prin comasare, aleșii locali vor trage și pentru alegerile europene. Dar a existat și un alt fel de calcul, și anume că, prin această comasare, partidele care nu au structură foarte puternică în teritoriu vor fi dezavantajate. Cu alte cuvinte, partidele din opoziție. Și vorbim aici despre mai multe partide. Este vorba despre o alianță care se numește Dreapta Unită și care s-a format din Uniunea Salvații România, Partidul Mișcarea Populară și Forța Dreptei. Poate sunt mai cunoscute aceste partide prin liderii lor pentru cei care ne ascultă, și anume Cătălin Drulă de la USR, Eugen Tomac, PMP, și Ludovic Orban, Forța Dreptei. Deci
Cei trei au creat o alianță de dreapta, pe care o să o numim așa în această discuție, Alianța Dreapta Unită. Mai sunt dezavantajate și alte partide care sunt acum în continuă creștere. Este vorba despre Alianța pentru Unirea Românilor, condusă de George Simion, și sunt sigură că pentru publicul din Republica Moldova numele său înseamnă ceva, spune ceva, și noul partid creat de senatoarea Diana Șoșoacă, cu siguranță a depășit granițele României prin scandalurile pe care le-a creat Diana Șoșoacă în ultimii ani și care și-a creat acest partid nou numit SOS România. Așadar, PSD, Partidul Social Democrat și Partidul Național Liberal s-au gândit că vor avea un avantaj în fața tuturor acestor partide de opoziție pe care le-am enumerat. Ok, Alina, ai spus PSD și PNL, Partidul Social Democrat și Partidul Național Liberal, cele două partide formează coaliția la putere în România, iar comasând alegerile europarlamentare cu alegerile locale, cele două partide aflate la guvernare au vrut să-și faulteze, într-un fel, concurenții. Calculele, să știi, Sandu, că și-au atins scopul, pentru că în acest moment AUR și SOS practic nu există în aceste alegeri, nu au o voce, și sondajele arată o scădere a lor în preferințele electoratului. Când s-a parafat înțelegerea privind comasarea alegerilor, a existat însă și o informație care nu a fost confirmată oficial și nu cred că vom avea o confirmare oficială vreodată, dar pe care PSD și PNL au vrut să o scoată în față și să știe de a publicul din România, și anume că liderii europeni din Partidul Popular European și din SND, adică social-democrații, au gândit această strategie de unire a forțelor în țările unde exista riscul ca partidele populiste și extremiste să obțină scoruri foarte mari. Ce spun în acest moment sondajele de opinie, dacă există sondaje de opinie la europarlamentare? Sau s-au făcut sondaje care cuprind ambele feluri de alegeri, și europarlamentarele și localele, și dacă da, ce scoruri au partidele acum, în momentul în care facem această înregistrare? Da, se fac sondaje. În general, nu sunt musai defalcate. Prezintă mai degrabă procentele pe care le au partidele și, bineînțeles, că aceste procente se cam mențin și la alegerile locale și la alegerile europarlamentare. Favoriții atât la locale cât și la europarlamentare sunt de departe candidații PSD și PNL. Sunt locuri unde cele două partide candidează împreună și sunt alte localități și zone din țară unde sunt rivali, așadar să zicem că este una dintre imaginile pitorești ale acestei campanii, cum se împacă bine PSD și PNL în anumite locuri și se ceartă în altele. Vin apoi partidele din opoziție în clasamentul sondajelor, și anume, într-unele, Alianța Dreapta Unită este mai sus decât Alianța pentru Unirea Românilor, în altele AUR-ul este pe locul 2 sau 3 după Alianța PSD-PNL sau după PSD și PNL, dacă cele două partide sunt luate separat. Iar despre SOS, unele sondaje au arătat că partidul Dianei Șoșoacă ar avea șanse să obțină măcar un mandat la alegerile europarlamentare. Greu de crezut însă că AUR și SOS ar putea să facă o figură extraordinară la alegerile locale, adică să obțină foarte mulți primari, consilieri locali și județeni. De asemenea, sunt mari semne de întrebare și cu privire la Alianța Dreapta Unită, pentru că PSD și PNL încearcă să dețină monopolul pe primari, pe consilieri județeni și locali și președinți de consilii județene, ei fiind foarte importanți în ecuația aceasta a alegerilor. Este foarte greu, Alina, să despărțim și în această discuție alegerile europarlamentare de cele locale din 9 iunie, dar hai să încercăm. Care este importanța acestor alegeri europarlamentare, în primul rând, pentru România, și care este miza pentru fiecare partid la europarlamentare? Miza europarlamentarilor, putem spune că anul acesta este mai mare decât oricând, din cauza creșterii partidelor populiste și extremiste, lucru care se întâmplă în întreaga Europa și se întâmplă fără doar și poate și în România. Vă vorbeam despre cele două partide care se încadrează în această descriere, măcar populiste, dacă nu extremiste, știm că termenul deranjează foarte tare. Este vorba despre AUR și SOS. Este deci miza menținerii parcursului democratic al României în cadrul Uniunii Europene și, de ce nu, al Uniunii Europene în întregime, cu spiritul său care înseamnă un spirit inclusiv, granițe deschise, economie de piață.
Este o luptă între toate aceste principii și celelalte promovate de către populiști, și anume extremismul, ultranaționalismul, antisemitismul și xenofobia. Apoi, la nivel politic, scorul de la europarlamentare și locale este un indicator foarte bun pentru celelalte alegeri parlamentare și prezidențiale. Deci este un prim test pentru toată lumea și mai ales pentru liderii partidelor. Dacă liderii partidelor pierd aceste alegeri, este foarte greu de crezut că mai pot mobiliza partidul la fel de bine la prezidențiale și parlamentare, și este foarte greu de crezut că până la finalul acestui an, când se termină toate alegerile, își vor mai putea menține fotoliul, sau dacă și-l vor menține până la finalul acestui an, pentru că e greu să schimb liderul în timpul jocului, este foarte posibil să-l piardă ulterior. Așadar, fiecare scor, că vorbim de europarlamentare, că vorbim de locale, este foarte important. Dacă privim separat fiecare partid, Sandu, pentru PSD și PNL, miza este să obțină 50% plus 1 din locurile la europarlamentare, pentru că numai așa pot să justifice alianța pe care au făcut-o pentru aceste alegeri, dat fiind faptul că ele fac parte din familii europene total diferite, cu doctrine diferite, cu ideologii diferite și politici diferite. Pentru Alianța Dreapta Unită, miza este să dea tonul unui scor bun pentru următoarele alegeri și să spere că astfel va putea să detroneze supremația PSD și PNL, care sunt de 3 ani deja la guvernare împreună, sunt un monolit, au majoritate și în Parlament, foarte greu de dat la o parte. Iar pentru AUR este primul test pentru Parlamentul European, pentru că AUR-ul s-a remarcat în 2020 abia la alegerile parlamentare, și pentru SOS-ul Dianei Șoșoacă la fel. Am putea ghici, Alina, din cele spuse de tine până acum, cam care sunt principalele teme ale campaniei pentru europarlamentare, dar totuși te întreb cam ce promit partidele angajate în această competiție pentru Parlamentul European, cam ce le promit alegătorilor aceste partide că vor face dacă vor obține votul. Ce spune PSD și PNL, că vor să ajungă în Parlamentul European, pentru ce? Există teme, Sandu, dar chiar dacă pare contraintuitiv, să știi că ele nu sunt puse pe tapet. Nici de către partide, nici de către candidați, nici presa nu întreabă, nimeni nu pare să fie interesat de aceste teme de discuție europene, cu toate că toată lumea înțelege miza acestor alegeri europarlamentare. Nu fac audiență, poate, nu sunt atât de picante precum temele locale, motiv pentru care am făcut un demers noi cei de la Europa Liberă din România, și anume să încercăm să dezgropăm programele pe care le au partidele pentru europarlamentare și să vedem în primul rând dacă ele există. Și, surpriză, există, sunt site-uri întregi, pagini întregi de Facebook cu programe și teme pentru europarlamentare ale partidelor și ale candidaților, care nu se văd și nu se aud. Chiar am publicat acest articol în Europa Liberă pentru ca măcar noi să informăm pe oameni despre ce teme și ce promisiune au partidele. Și vorbesc foarte mult candidații la europarlamentare despre subvențiile pentru agricultură pe care ar trebui să le primească România și să fie egale sau de la egal la egal cu celelalte state. Știm că în România a fost o mică problemă sau o mare problemă pentru agricultorii români în ultima perioadă, odată cu importul cerealelor din Ucraina, ceea ce nu înseamnă însă că România nu a acceptat acest efort sau acest mic sacrificiu pentru pacea în zonă și pentru a ajuta Ucraina. Dar problema există și agricultorii români au nevoie de aceste subvenții. Se discută și despre frustrarea cea mare a României că nu a intrat cu granițele terestre în spațiul Schengen, și partidele și candidații promit că vor face mai multe de aici încolo, dar să știi, Sandu, că nu este deloc neglijată nici problema aderării Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Ba chiar am fost plăcut surprinsă să regăsesc această temă în toate programele partidelor, că vorbim despre PSD, despre PNL, despre Alianța Dreapta Unită sau chiar despre AUR. Toate partidele spun că vor face demersuri și eforturi pentru parcursul european al Republicii Moldova. Nu în ultimul rând, îngrijorările legate de efectele Green Deal, chiar dacă este un plan bun, nu înseamnă că nu va avea efecte
și spun politicienii că trebuie să facă un lobby la Bruxelles pentru a primi bani, astfel încât să încurajeze industriile verzi și să pună ceva în locul industriilor clasice, și susținerea producătorilor autohtoni. Migrația, pe de altă parte, nu este o temă care să intereseze atât de mult România. Cel puțin, acestea sunt observațiile mele din studierea programelor pentru europarlamentare ale partidelor. Când ai atâtea feluri de alegeri într-un singur an, Alina, un risc este că se amestecă temele și candidații, se creează confuzie, nu o spun eu, ce ai spus-o tu în episodul precedent în care am vorbit despre anul super, mega, hiper, iota electoral 2024 în România. Cred că pentru democrație ar fi mai bine să fie fiecare alegeri cu data lor. Și de ce spun acest lucru? Pentru că vor fi amestecate temele. Este foarte posibil ca anumite teme să fie eclipsate, anumite teme legate de Europa să fie eclipsate de cele legate de alegerile locale. Este foarte posibil ca electoratul să fie zăpăcit de atât de multe discuții încât să nu mai înțeleagă ce face alesul local și ce face alesul care este trimis în Parlamentul European. Asta anticipai în februarie, că electoratul poate să fie zăpăcit de atâtea alegeri, teme și candidați. Se confirmă, în practică, au avut concurenții și mesaje distincte pentru cele două feluri de alegeri sau campaniile pentru locale și europarlamentare s-au amestecat, într-adevăr, atât de tare de nu le mai poate descălci nimeni. N-aș vrea să spun că am fost vizionară, pentru că problema aceasta a amestecării temelor era practic o evidență. Dar ce nu am intuit bine este ce spunea mai devreme Sandu, și anume că atât de tare s-au amestecat, încât cele pentru europarlamentare chiar au dispărut. Dar da, electoratul poate să fie total confuz, pentru că nu există la televizor sau în presa mare decât temele locale de dezbatere. Confruntările dintre candidați sunt între candidații de la primării și consilii județene. Discuțiile, mai ales în București, se concentrează pe primăria capitalei și cam atât, în timp ce în țară se dau bătălii din acestea locale, la televiziune locale sau în presa locală, între candidații de acolo. Sunt pigmentate cu scandaluri, cu sloganuri care stârnesc râsuri, cu jigniri, cu atacul la persoană, iar politicii ni se complac în această situație, pentru că ei sunt interesați să fie interesanți, adică să-i placă publicul și să-i asculte, și atunci aleg ceva ce pot livra facil publicului, dacă e vorba de glumițe, de sloganuri, de fotografii și de promisiuni din acestea foarte palpabile, să le spunem așa. Și publicul ce înțelege din toate acestea? Ce putem spune despre cum percepe electoratul lucrurile sau măcar despre interesul abstract al alegătorilor? Ce vor sau ce ar trebui să vrea în teorie de la cei pe care îi vor alege în Parlamentul European și, pe de altă parte, de la cei pe care îi vor alege la ei în sat, oraș, județ? Aceleași întrebări mi le-am pus și eu și am ieșit pe stradă ca să vorbesc cu oamenii. Evident că un vox pop nu poate avea și nu avem pretenția că am făcut un sondaj, dar am luat cât de cât pulsul ca să aflăm direct de la oameni ce vor ei, ce cred ei, care este interesul lor, ce așteaptă ei de la politicieni, și am întrebat ce așteptări aveți de la politicieni. Unu, de la primar, și doi, de la europarlamentari, că avem două rânduri de alegeri acum în iunie. Am fost surprinsă să văd o resemnare pe toată linia a oamenilor. Sinceră să fiu, eu de la politice nu am absolut nicio așteptare, pentru că am fost dezamăgită de fiecare dată, așa că încerc să nu mai am creez așteptări. O dezamăgire care, sincer, mi s-a părut apăsătoare și o lipsă de speranță la care nu mă așteptam. Da, dar avem experiența anilor trecuți, ce să mai... Și totuși mergeți la vot? Da, bineînțeles. Dar ce m-am bucurat foarte tare a fost că toți oamenii au răspuns că vor merge la vot. Am fost surprinsă a doua oară de acest răspuns, pentru că odată ce am simțit resemnarea și dezamăgirea aceea, aproape că oamenii nu mai voiau să spună că au vreo așteptare de la politicieni. Și totuși au răspuns că da. Da, mergeți la vot. Da. Deci chiar și fără așteptări și speranță? Chiar și fără așteptări și speranță merg. De ce mergeți? Și au spus că nu concep să nu-și exercite acest drept și că și o licărire de speranță este suficientă ca să determine să meargă la urne. Ideea că poate se va schimba ceva la un moment dat, dar
repet, fără să am prea multe așteptări. Ceea ce este, cum să zic, îmbucurător, dacă s-ar replica aceste răspunsuri pentru toată populația României, atunci ar trebui să ne așteptăm la niște scoruri foarte bune în ceea ce privește prezența. Așa este normal să meargă toată lumea la vot care are acest drept. Am observat de asemenea, vorbind cu oamenii, că sunt mult mai apropiați de temele locale, cunosc mult mai bine primarul. Ce vrea să facă primarul? La modul ideal, ce ar trebui să facă un primar? Cunosc mult mai bine ce probleme au când merg la serviciu, când conduc, când se urcă în autobuz. Să facă curățenie, să fie ordine, să facă un plan urbanistic general, să nu se mai construiască haotic în București. Le este mult mai greu însă să definească problemele europene și să știe ce se întâmplă la Bruxelles și de ce contează Bruxelles-ul pentru România. Ce așteptări aveți de la europarlamentar? Să facă ce trebuie. Nu... Așa că cei mai mulți interlocutori, în ceea ce privește așteptările de la europarlamentari, au răspuns simplu. Să nu mai doarmă. Să pună, că speră ca măcar să meargă la serviciu și să nu doarmă în Parlament. Alina, cum a avut loc campania până acum? În ce atmosferă? Lejeră sau, dimpotrivă, tensionată? S-au faultat, lovit partidele și concurenții între ei? Sandu, să știi că acum atmosfera este chiar lejeră și liniștită, dar înainte de campanie, și spuneam la începutul discuției noastre că o să revenim asupra acestei teme, înainte de campanie electorală au fost marile confruntări și atunci am avut câteva lovituri puternice. Presa a dezvăluit că cel care era candidatul alianței PSD-PNL, Cătălin Cârstoiu, a avut niște probleme, motiv pentru care a trebuit la să București. Se retragă. Exact. Candidatul la primăria capitalei la București și acela a fost cel mai tensionat moment al campaniei, când PSD și PNL, cu doar câteva zile, o săptămână și un pic înainte de începerea campaniei, au trebuit să se întoarcă la 180 de grade și să revină asupra candidaților proprii pe care inițial îi respinseseră. În orice caz, din momentul acestei tensiuni maxime, lucrurile au început să se liniștească, fiecare își face campanie în zona lui de interes, pentru că e vorba de locale, nu am văzut lovituri sub centură încă, nu am văzut scandaluri monstruoase cum am văzut la alte alegeri. Încă nu e prea târziu, mai e timp. Evident că timp mai este, dar nu-mi imaginez că ar putea să se ajungă la astfel de răsturnări de situație, într-o campanie altfel destul de liniștită. În acest punct al discuției noastre, Alina, aș vrea să te întreb cum ajung mesajele politicienilor la electorat și în ce măsură este dezinformarea și manipularea, inclusiv dinspre Rusia și inclusiv prin social media, o problemă în această campanie? A scăzut pericolul dezinformării, dar mă gândesc, Sandu, că este foarte posibil ca impresia mea, și nu numai a mea, a multor jurnaliști, să fie determinată de bulele pe care le avem și în care trăim, mai ales bulele de pe social media. Și așa s-a întâmplat și în 2020. Aproape nimeni nu a văzut venind ascensiunea AUR, pentru că AUR a crescut în niște bule de social media care l-au inclus în Parlament, așadar este foarte posibil ca impresia aceasta că dezinformarea și manipularea sunt într-o zonă descendentă să fie doar o impresie și să avem o surpriză neplăcută pe cum a fost în 2020. Cel puțin în mainstream media și la televizor, AUR, care era destul de promovat până acum, nu se mai aude atât de mult. Și nici SOS. Sunt cele două partide care promovau temele legate de dezinformare și de manipulare și, pe lângă această temă majoră, cum că România ar trebui să rămână neutră în războiul dintre Rusia și Ucraina și să nu mai ajute Ucraina, mai sunt și alte teme care sunt aduse în prim plan de cele două partide. Tema antivaccinistă, care încă își mai are ecouri. Mai vorbesc cele două partide și despre faptul că România ar trebui să fie suveranistă și să nu mai fie o țară de mâna a doua în Uniunea Europeană. Deci aceste dezinformări și manipulări au avut un succes mult prea mare, am putea spune, în timpul pandemiei și în timpul crizei energetice. Dar acum a scăzut intensitatea lor și probabil că acest lucru se va vedea și în scorul partidelor.
Alina, cum se vor organiza europarlamentarele în diaspora? Românii din diaspora nu vor putea vota la locale decât dacă în ziua alegerilor revin în România, în localitatea lor. Dar vor putea participa pe 9 iunie la europarlamentare. Vor putea vota în secțiile de votare deschise în străinătate, nu-i așa? Deci, cum se vor organiza europarlamentarele în diaspora și cât de active au fost partidele acolo? Ce cunoaștem? Cunoaștem un anumit lucru și anume că partidele mari, Partidul Social Democrat, Partidul Național Liberal, au pierdut susținerea diasporei pe care în trecut au avut-o, mai ales Partidul Național Liberal, chiar Partidul Democrat Liberal, pe vremea lui Traian Băsescu, ne amintim. Au pierdut această încredere. S-a întâmplat și în momentul 2014, când ne amintim la alegerile prezidențiale, oamenii au fost ținuți la cozi uriașe, pentru că organizarea guvernului condus de Victor Ponta și a Ministerului de Externe, condus atunci de Titus Corlățean, nu a fost una foarte bună sau a fost voit, așa nu s-a putut demonstra acest lucru până în zilele noastre, dar în orice caz, de atunci, simpatia diasporei pentru partidele mainstream pare să fi scăzut și cine credeți că se urcă pe acest val de antipatie față de partidele mari? Ei bine, Alianța pentru Unirea Românilor. George Simion, i-am urmărit activitatea în această privință a relației cu diaspora, a cutreierat lumea în lung și în lat, a fost în toate colțurile ca să vorbească cu românii din străinătate, ceea ce nu am văzut la celelalte partide, din păcate pentru aceste celelalte partide. Poate de aceea au și pierdut susținerea multora dintre români. În privința mobilizării organizării alegerilor în diaspora, într-adevăr, autoritățile au luat măsuri și au făcut eforturi și în 2019, dar mai ales acum în 2024. Anul acesta mai organizează numai puțin de 915 secții de votare în străinătate și sunt mai multe decât secțiile deschise în 2019. Au expediat deja buletinele de vot, sunt peste 2,5 milioane de buletine de vot și alegerile vor avea loc între 7 dimineața și 22 seara. Deci va fi un interval mai mare în țară, din câte știu eu, nu cred că s-a schimbat legea între timp, urnele se închid la ora 21. În străinătate rămân până la ora 22. Așadar, așa cum sună lucrurile din felul cum sunt anunțate de autorități, pentru că până nu va veni ziua alegerilor nu vom ști, pare că lucrurile au fost organizate bine astfel încât cetățenii români să nu stea la coadă, să nu stea cu orele, să nu li se închidă ușa în nas, să nu trebuiască să parcurgă zeci, sute de kilometri ca să voteze. Din cele peste 900 de secții de votare care vor fi deschise în străinătate, 52 vor fi deschise în Republica Moldova. Este și acesta un număr record. Nu s-au mai deschis atâtea secții de votare până acum la alegerile românești precedente. Dar ce știm despre oferta partidelor românești pentru alegătorii din stânga Prutului la europarlamentare? Ai spus mai devreme că promit să sprijine aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Fac și alte promisiuni. Da, da, și le-am și notat, o să le spun imediat, Sandu, o să citesc din programele partidelor, pentru că mi s-a părut foarte interesant și benefic, au inclus Republica Moldova cu toate în programele lor, pe site-uri sunt oficiale, pot să fie citite de oricine. În ceea ce privește numărul de secții, este într-adevăr semnificativ mai mare Republica Moldova decât în 2019, atunci au fost deschise 36 de secții de votare, au votat 38.000 de moldoveni cu cetățenie română la alegerile de acum 5 ani. Sunt 52 de secții, spuneai și tu, Sandu, în acest moment. Cred că este în primul rând un semn de respect față de alegători, spuneam, ca să nu parcurgă distanțe enorme pentru a-și exercita dreptul de vot și probabil că se explică și prin faptul că autoritățile în 2014 și-au învățat o lecție și anume că dacă îi superi pe românii din diaspora, este foarte posibil să pierzi alegerile. În privința programelor pentru alegătorii din Republica Moldova, de exemplu, vă citesc din programul PSD-PNL. Vrei să citezi acum? Da, nu? Ba da, bine. Deci, vom fi principalul avocat al aderării Republicii Moldova la Uniunea Europeană, imediat ce îndeplinește condițiile cerute de Comisia Europeană, credem în destinul european al românilor de peste Prut. Asta spun candidații de la PSD și PNL. Să vedem ce spun cei de la USR, PMP și Forța Dreptei. Unirea cu Moldova în Uniunea Europeană, regăsirea tuturor românilor în interiorul acelorași granițe, a devenit odată cu deschiderea negocierilor de aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană un obiectiv realizabil. Chișinău
Pirineul beneficiază de o fereastră de oportunitate extraordinară pentru a se desprinde definitiv de Moscova și a se alătura României în lumea liberă. Și AUR spune așa: AUR susține aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană, cea mai concretă cale în acest sens fiind unirea liber consimțită a celor două state românești. Aici nu știu, tu ai putea să-mi spui, Sandu, ce cred moldovenii despre această propunere. Știu că nu e prima dată când se discută și Traian Băsescu a tot vânturat această temă. Mi-e teamă că nu e de foarte mare actualitate. Tu ce spui? O să vedem la alegeri, pe 10 sau pe 9 seara. O să vedem ce au spus alegătorii români din Republica Moldova. Ce pot spune eu acum este să observ un paradox. AUR vrea ca Republica Moldova să adere la Uniunea Europeană, pe care AUR o critică, spune că nu e ce ar trebui să fie. Corect. AUR chiar încearcă să justifice această atitudine care este absolut duplicitară și anume vrea în Parlamentul European, dar critică Uniunea Europeană, spunând că de fapt este un partid, citez, eurorealist. Adică vrea o Românie suverană în Uniunea Europeană. Cam aceasta este justificarea celor de la AUR pentru această atitudine care, într-adevăr, poate să creeze foarte multă confuzie. Alina, am vorbit mai devreme despre miza europarlamentarilor, dar care este miza localelor pentru partide pe termen lung, dar și pe termen imediat, având în vedere că urmează prezidențialele și parlamentarele? Sunt absolut indispensabile și pe termen lung și pe termen scurt. Localele înseamnă baza fiecărui partid. Este vorba despre baza aceea de aleși locali, de la primar la consilier local, consilier județeni și președinți de consilii județene, aleși care vor influența pe mai departe decisiv scorul partidelor la parlamentare și prezidențiale. Așa că partidele trag să aibă o rețea cât mai extinsă, locală, de politicieni care să fie din partidul lor. PSD și PNL au mare avantaj în această speță. Sunt partidele care împart țara în două. Am putea spune că România este roș-galbenă, roșie de la PSD și galbenă de la PNL. În acest moment sunt foarte puține locuri unde USR mai are primari. Sunt câteva orașe importante totuși, cum ar fi Timișoara, Bacăul, Brașovul, unde USR are primari în acest moment și candidează cu șanse, să spunem așa, dar țara este împărțită între PNL și PSD în mare măsură. Campania pentru europarlamentare și locale, Alina, se apropie de sfârșit. Cum a fost pentru presă? Și ce sugerează despre cum va fi cea de la prezidențiale și parlamentare? A fost mult de lucru. Campania aceasta a noastră nu înseamnă că presa nu lucrează. Îi urmărești peste tot, le urmărești fiecare pas, fiecare derapaj sau fiecare lucru interesant pe care îl spun, pentru că oamenii trebuie să fie informați, nu? Aceasta este menirea presei. Campania de acum, Sandu, poate să anunțe alegeri liniștite sau nu prea în toamnă și în iarnă. Prezidențialele le vom avea pe 15 și 29 septembrie, iar parlamentarele pe 8 decembrie. Poate fi însă acum doar liniștea dinaintea furtunii. Ce știm până în momentul de față pentru prezidențiale este, de exemplu, că Nicolae Ciucă, și aceasta ar putea să fie o noutate pentru publicul nostru din Republica Moldova, că Nicolae Ciucă de la Partidul Național Liberal, care este acum președintele PNL, deja face pași importanți spre a candida și a lansat o carte chiar, să știi că e o modă în România să scrii o carte dacă vrei să fii politician în prima linie. Ei bine, Nicolae Ciucă ar putea să, prin această candidatură, să îi creeze zile grele lui Marcel Ciolacu. Marcel Ciolacu, președintele PSD, spera să fie susținut de PSD și PNL la aceste prezidențiale. Și intrarea lui Mircea Joană în această cursă, ei bine, va face să fie chiar o cursă interesantă, pentru că va reseta tot jocul. Așadar, luna septembrie ar putea să fie mult mai interesantă decât cea din prezent. Mircea Joană, care este acum secretarul general adjunct al NATO, în trecut a condus PSD-ul în România și a mai candidat la prezidențiale. Acum nu și-a anunțat încă decizia, va candida sau nu. Încă nu a anunțat Mircea Joană, de un an de zile însă dă semnale foarte clare că ia în calcul această variantă. Bine, Alina, cum a fost campania pentru tine?
Ce te-a impresionat, poate, sau șocat, bucurat sau întristat? M-a întristat, Sandu, că nu se discută despre europarlamentare. M-a șocat cât de resemnați pot să fie românii când vine vorba despre clasa politică. M-a bucurat foarte tare că, resemnați, dezamăgiți sau nu, oamenii vor totuși să meargă la vot și asta este foarte important. Și de impresionat, după 20 de ani și ceva în presă și după am numărat 8 rânduri de alegeri, am numărat acum înainte de aceste alegeri cam la câte am participat, sunt 8 rânduri de alegeri, nu prea mă mai impresionează nimic. Am spus, Alina, la început că alegerile sunt poate elementul cel mai excitant într-o democrație, dar momentul cel mai palpitant dintre toate este anunțarea rezultatelor, nu-i așa? De obicei se anunță în cursul nopții după alegeri. Ce o să faci tu în noaptea de 9 iunie spre 10 iunie? Ca de obicei, nu o să dorm sau o să adorm probabil undeva în jurul orei 3, cum se întâmplă de obicei, pentru că o să avem exit poll-urile, rezultatele finale oricum se vor anunța a doua, a treia zi, depinde cât de mult durează numărătoarea, dar o să avem exit poll-urile și apoi încep să apară și pe timpul nopții, dacă se numără foarte repede, rezultate de la Biroul Electoral Central. Și mereu am stat ca să aflu cifrele cât mai aproape de realitate, ca să văd toate dezbaterile, să văd declarațiile politicienilor, dar nu o să stau în fața televizorului, nu-ți imagina lucrul acesta confortabil pe canapea. Nu, deja ne-am făcut planul la Europa Liberă, o să fim cu toții la partide seara, adică o să mergem câte un reporter, câte un senior corespondent la fiecare partid ca să luăm pulsul, să vedem ce spun acolo liderii, pentru că dincolo de declarațiile pe care le vedem așa în ecranul televizorului, sunt foarte multe gesturi, mimica, relația dintre cei din partid care contează și spun povestea rezultatului, dacă rezultatul a fost unul bun sau nu, dacă liderul partidului respectiv mai rămâne sau nu a doua zi în scaunul respectiv. Așadar, pe teren, în noaptea de alegeri. Alina Manolache, corespondentă specială Europa Liberă România, îți mulțumesc pentru această discuție. Vom urmări neapărat și noi, cei de la Europa Liberă Moldova, rezultatele spre buna și rapida, aș vrea să cred, informare a publicului nostru. Pentru tine mai am o singură întrebare. Vii la noi în podcast și de prezidențiale în septembrie? Cu siguranță, pentru că mă aștept ca atunci subiectele să fie mult mai nu interesante, interesante sunt și acum, mult mai tensionate, mult mai, să zic așa, cursa să fie mult mai încinsă și strânsă și clar, clar, vreau să vă povestesc ce se întâmplă în campanie în România, în campania pentru prezidențiale. Ok, îți mulțumim, am înregistrat răspunsul, nu mai poți da înapoi. Reporterii este un podcast în care repovestim prin viu grai proiecte la care jurnaliștii noștri lucrează pentru alte platforme ale Europei Libere de la site-ul nostru moldova.europalibera.org, la rețelele sociale și serviciile de mesagerie de tip Telegram. Podcastul apare săptămânal cu un episod nou aproape în fiecare luni, se difuzează pe Apple Podcasts, pe YouTube, iar cei din străinătate, ca tine, Alina, îl pot asculta și pe Spotify, unde acest serviciu este disponibil. Tot pe aceste platforme se difuzează toate celelalte podcasturi ale Europei Libere Moldova, Dincolo de Știri, în esență, Laboratorul Social și pe Agenda. Le găsiți și ca produse de radio pentru stații afiliate din Republica Moldova, dar pe platformele digitale ale Europei Libere vă puteți abona la podcasturi și, odată abonați, nu mai trebuie să verificați într-una dacă a venit un episod nou. Acestea intră direct pe mobil și audiție plăcută. Eu sunt Alexandru Eftode, pe curând!